Suspectul din municipiul Suceava a petrecut cele 24 de ore în arest. Marți seară, la expirarea ordonanței, procurorul de caz de la parchetul de pe lângă judecătoria Suceava, luând decizia că tânărul de 18 ani poate fi cercetat în continuare în stare de libertate. Conform anchetei poliției, sâmbătă trecută, suspectul, alături de alți patru tineri, a intrat în bar și, după ce a solicitat o comandă, a început să-l înjure și să-l amenințe pe barman. Acesta, din urmă, a apăsat butonul de panică și a chemat agenții de pază. Conform anchetei poliției, suspectul s-a ridicat de la masă și a încercat să-l lovească pe unul dintre agenții ajunși la fața locului, dar a fost oprit de unul dintre însoțitorii săi. La un moment dat, agenții au ieșit afară pentru a sesiza poliția, iar suspectul a pătruns în spatele barului, unde a sărit la barmanul care a chemat agenții de pază. Angajatul localului a fost lovit cu palma, înjurat, scuipat și amenințat, scenele de violență fiind înregistrate de o cameră video. În afara barului, bărbatul a fost imobilizat de doi agenți. În timpul altercației, unul dintre oamenii de ordine fiind lovit. Poliția a stabilit că în grupul tânărului de 18 ani a mai fost un agresor ce a fost ulterior și identificat. Polițiștii au demarat o anchetă sub aspectul săvârșirii infracțiunilor de ultraj contra bunelor moravuri și tulburarea ordinii și liniștii publice, loviri și alte violențe și amenințare.